Și din nou Martinici. Supanov pentru Micovici. Micovici se împinge în Adelecun. Supanov. Micovici. Micovici aparat de Vida. Micovici se întoarce din nou Fente. Toată lumea sare, toată lumea e fericită, se bucură. Nici nu este pe bancă. Ar putea să fie o pierdere foarte, foarte mare pe foaia de statistică. Pasă pentru Amici. Pentru Borșa. Micovici, Supanov are procedeu foarte bun, aparat de Vida, se întoarce pe Emilia Micovici, intrat și el acum, are experiență. Ratează încercarea Emilia Micovici, atent cu recuperarea ofensivă, tot el de lângă un adversar. Diferența, dar în continuare e înregistrată din două cifre și de asta se... Adică Micovici. Reliș pentru Micovici. De basket ne dorim să creștem organic exact cum o fac și multe echipe din Liga Națională. Numai așa putem să sprijinim împreună. Continuă Micovici, din nou Martinici. Pasă bună pentru Micovici. Blocajul lui Șanta. Martinici, pasă foarte bună, Supanov, Micovici. A oferit niște pase fundașul care a început bine. De aici, din sala sporturilor din Târgu Mureș, combinații. Să-l depășească acolo pe Randolph, care îl căpăcește. Lix pătrunde pe stânga, lasă pasă super. Lix fentează tripla, era acolo om liber, pasă un pic cam prea târziu. Martinici îl depășește ușor pe Roșnovski, pasă. Ambele venite după două încercări. Pasă pentru Micovici. Istoria campionatului României. Adelecun acum are tot spațiul din lume. Primește același Vlaicu.